Ce avem noi de câștigat dacă nu câștigă rușii războiul? Totul. Faptul că noi și generațiile viitoare nu vom fi atacați și prăduiți precum au fost bunicii și străbunicii noștri sute de ani, va fi un mare lucru. Nu americanii ne sărăcesc de resurse, ci politicienii corupți, urmașii bolșevicilor lăsați de Stalin în 45 ne-au furat și continuă să ne fure țara. O fac de mai bine de 33 de ani. Nu americanii ne-au legat bătrânii de paturi, bagiocorit și bătut, ci oamenii din clanurile lui Firea și Pandele. Nu americanii au distrus România, Polonia, Coreea de Nord, ci sistemele totalitare. Apropo, să facem o comparație între țări administrate sau sub influența Statelor Unite ale Americii versus Rusia. Coreea de Sud versus Coreea de Nord. Germania de Vest versus Germania de Est. Japonia versus Cuba. Ce ziceți? V-ați dori să trăiți în Coreea de Nord sau în cea de Sud? V-ați dori să trăiți în Japonia sau în Cuba? Ziua 502 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe data de 9 iulie. Comandantul forțelor terestre ucrainene, generalul colonel Oleksandr Sirski, a declarat că forțele ucrainene continuă cu succes să avanseze în direcția Bahmut. Oficialii ucraineni au raportat că forțele ucrainene au continuat să desfășoare operațiuni contraofensive în direcțiile Berediansk și Melitopol. Ministerul rus al apărării și blogeri militari afiliați la Kremlin au susținut că forțele ucrainene au condus atacuri în vestul regiunii Zaporojie. Un blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene atacă pozițiile rusești în grupuri mici și vizează pozițiile din spatele frontului, depozitele și infrastructura rusească. Oficialii militari ucraineni au reiterat de asemenea că forțele ucrainene își continuă campaniile de suprimare în sudul și estul Ucrainei. Wall Street Journal a raportat că forțele ucrainene încearcă să înmoaie apărarea rusă înainte de a elibera teritoriul, acceptând un ritm mai lent de avans. Wall Street Journal a raportat că forțele ucrainene se concentrează pe îndepărtarea forțelor ruse din fortificații și câmpuri de mine, care au o adâncime de peste 24 de kilometri în unele zone ale teritoriului ocupat de ruși, iar locotenent colonelul Oleksei Telehin al brigăzii 108 de apărare teritorială a Ucrainei a declarat, potrivit Wall Street Journal, că forțele ruse sunt capabile să aducă în permanență înlocuitori chiar dacă forțele ucrainene distrug unități întregi. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat că forțele ruse nu au rezerve operaționale, iar declarația lui Telehin se referă probabil la rezervele tactice disponibile la nivel local. Un alt comandant de unitate din Brigada 108 de apărare teritorială a declarat că deficitul de vehicule blindate îngreunează avansarea forțelor ucrainene pe poziții bine pregătite. Sursele Wall Street Journal au citat de asemenea lipsa superiorității aeriene ucrainene drept unul dintre factorii care încetinesc contraofensivele ucrainene. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că ritmul actual al contraofensivei ucrainene reflectă un efort deliberat de a conserva puterea de luptă ucraineană și de a reduce forțele combative și echipamentul rusesc cu prețul unor progrese teritoriale mai lente. Președintele american Joe Biden a declarat că Ucraina nu poate adera la NATO până când războiul Rusiei în Ucraina nu se va termina. Biden a declarat pentru CNN pe 9 iulie că este prematur să voteze aderarea Ucrainei la NATO și că alianța ar trebui să prevadă o cale rațională pentru ca Ucraina să se califice pentru a putea intra în NATO. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ministrul rus de externe, Sergei Lavrov, a discutat cu omologul său turc, Hakan Fidan, pe 9 iulie, despre decizia Turciei de a permite eliberarea a 5 comandanți ucraineni implicați în apărarea combinatului metalurgic Azovstal din Mariupol. Ucraina, Rusia și Turcia au convenit anterior, în septembrie 2022, ca comandanții Azovstal să rămână în Turcia pe durata războiului după ce Rusia a eliberat unii apărători ai Azovstal într-un schimb de prizonieri intermediat de Ankara. Comunitatea ultranaționalistă rusă a continuat să dea vina pe Kremlin pentru că are încredere în Turcia să mențină acordul și să îi țină pe apărătorii Azovstal în Turcia.
Ultranaționaliștii ruși au criticat în mod constant deciziile Kremlinului de a elibera apărătorii Azovstal în alte schimburi de prizonieri, deoarece Kremlinul îi prezentase pe acești luptători ucraineni ca naziști în timpul bătăliei de la Mariupol. Fostul ofițer rus și naționalist înflăcărat Igor Girkin a susținut că Serviciul pentru Protecția Ordinii Constituționale al Serviciului Federal de Securitate rus, FSB, îl cenzurează în mod deliberat. Girkin a raportat că discuția sa despre rebeliunea armată a grupului Wagner a fost anulată la librăria Listva din Sankt Petersburg pe 9 iulie, după ce forțele de ordine din Sankt Petersburg au răspuns la o amenințare cu bombă care ar fi trebuit să se întâmple la librărie. Girkin și Listva s-au plâns pe 8 iulie că poliția din Sankt Petersburg a avertizat Listva să nu găzduiască evenimentul, dar Listva a susținut că va găzdui evenimentul în ciuda avertismentului. Persoane necunoscute au scurs o imagine a ceea ce pare a fi carta fondatoare a grupării Wagner pe data de 9 iulie, posibil pentru a prezenta gruparea Wagner ca organizație profesională. Documentul datat în 1 mai 2014 îi obligă pe finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, și pe comandantul grupului Wagner, Dmitri Utkin, să respecte un set de reguli pentru participarea noilor companii militare private la luptă în estul Ucrainei. Îndatoririle lui Prigojin ca director includ responsabilitatea de a furniza arme și finanțare, să ofere garanții pentru cei uciși și răniți, să asigure lupta permanentă, să protejeze personalul împotriva acuzațiilor penale pentru mercenarism, articolul 359 din Codul Penal al Rusiei, să rezolve toate problemele colegial, să participe personal și să nu meargă împotriva națiunii ruse. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.